Salutare lume bună și bine v-am regăsit la încă un episod din acest canal de YouTube. Astăzi o să facem un foarte mic unboxing și să vedem dacă ne pică ceva. Hai mai repede. Nu știu că nu e așa de greu. Hai, te rog, fă ceva bun. Următorul la unboxing o să îl facem cu mai multe brawl box-uri și cu big box-uri toate. Apare nimic, vă urez o zi bună, lume. Nu uitați să dați subscribe, să dați un like, să scriviți butonul de like, chiar cu comentarii la acel episod cu mituri și